până când am trăit să asistăm și la producerea de cutremure la comandă. În fapt, este un atac asupra Turciei din partea mai marilor lumii, cărora le-a displăcut total faptul că au fost puși la punct de Recep Tayyip Erdogan, președintele Turciei. Mai mult, poziția acestuia de neutralitate și mediator în războiul ucraineano-rus a deranjat profund, mai ales că Turcia este a doua mare putere din punct de vedere militar în cadrul NATO. Poziția sa de a bloca aderarea Suediei la NATO, dar și discursul său la Davos, mai ales precum și gestul de a pleca în mijlocul conferinței, sfidându-l pe Schwab, nu a rămas fără ecou în lumea dură și rece a conducătorilor lumii. Însă nimeni nu s-a gândit că va fi nevoie să moară oameni, atâția oameni și într-un mod atât de mișelesc, și este doar un avertisment, pentru că nu era zona cea mai populată a Turciei. 150 de replici ale unui cutremur devastator, al doilea mai mare ca primul fără existența unui focar, zona fiind stimulată artificial, armele geologice existând de foarte mult timp, folosindu-se până acum fără a cauza prea multe victime, probabil pentru experimente. Acum a fost pusă în practică. Dacă ne vom uita cu atenție pe harta conductelor din Turcia, o să vedem că este brăzdată de conducte de gaz și petrol, acestea fiind de fapt și unul dintre scopuri, distrugerea lor. Însă cu 10 secunde înainte de producerea așa zisului seism, turcii au închis aceste conducte. În plus, cu 24 de ore înainte de producerea seismului, 10 state și-au retras ambasadorii din Turcia. Cu 5 zile înainte de producerea acestuia, MAE din România emitea o avertizare de călătorie pentru cetățenii români în Turcia, deși nu exista vreun pericol, la fel alte țări. Omorând oameni și-au făcut interesele. Hărțile prezentate pe toate canalele de televiziune arată că nu a existat un epicentru, ci o epilinie cu mii de cutremure. Serviciile secrete turcești investigează o posibilă intervenție criminală, a se citi o implicare a altui stat în declanșarea primului seism, ce a urmat ulterior fiind o reacție în lanț după destabilizarea plăcilor tectonice din regiune. Este foarte clar că președintele Erdogan a fost pedepsit pentru curajul, demnitatea și onoarea sa și pentru apropierea sa de Federația Rusă, în fapt o poziție de neutralitate și mediere pentru pace. În plus, se dorește îndepărtarea atenției oamenilor de pe Ucraina, unde deja reprezentanții multor țări au început să vocifereze împotriva despotismului și ordinelor date de președintele Zelenski, de parcă ar conduce lumea și cineva ar avea obligația să trimită arme și să participe la războiul său, într-un război în care și-a sacrificat propriul popor și și-a distrus întreaga țară. Oricine vorbește de pace este pus la stâlpul infamiei și atacat din toate părțile. Așa s-a întâmplat și în România, când am demarat demersul unic, neutralitate pentru România, pacea de la București. S-au năpustit toți asupra mea pentru că acum, după un an de război, să spun aproape toți ceea ce afirm și susțin eu de la început, arogându-și paternul ideilor, plagiatorilor, fariseilor, iudelor. Din cauza voastră au murit și mor oameni în continuare. Aveți toți mâinile pătate de sângele a milioane de oameni omorâți pentru interesele unor nebuni care au ajuns să conducă lumea. Din păcate, la nivelul de conducere a României avem numai incompetenți, stupizi, plagiatori, hoți, tâlhari, infractori, lași, trădători și lista continuă. Acești incompetenți, premiați prin țări străine pentru merite deosebite în sprijinul acestora și în detrimentul României, încearcă la acest moment să facă din România, din stat neutru suveran, un stat servil și ofensiv, prin intermediul căruia unele mari puteri să-și exercite acțiunile războinice și să transforme românii în carne de tun în interesul altora. Iudelor, vă vom opri cu orice risc și cu orice preț. Lăsați România suverană și neutră. Nu ne interesează războaiele nimănui. Dintotdeauna ne-am apărat neamul și glia și nu am atacat pe nimeni, cum ar trebui să știți că mai mereu am fost în tabăra perdantă, chiar și atunci când tabăra a câștigat. Noi am plătit mereu. De ajuns. Până aici. România își păstrează neutralitatea, indiferent ce ați promis voi, trădătorilor. Avem obligația de a păstra relații de bună vecinătate în regiune, indiferent ce vă cer unii și alții. Dacă nu sunteți în stare să ne apărați pacea și nu sunteți, atunci plecați sau vă dăm noi jos.
Îmi este foarte clar că la acest moment lucrurile la nivel internațional au scăpat de sub control. Nebunii se joacă de-a Dumnezeu și cred că au câștigat jocul, pentru că pentru acești demenți și psihopați care produc războaie și cataclisme cu arme neconvenționale, noi oamenii suntem doar niște cifre de care se pot descotorosi. Este imperios necesar ca toate națiunile, popoarele lumii să ne ridicăm împreună, să ne trezim din comoditate și nepăsare și exact ca la 1848 să începem lupta de eliberare de sub jugul psihopaților, al demenților care ne-au răpit fericirea și lumea frumoasă în care trăiam. De aceea vă îndemn pe toți cei care mai vreți să trăim într-o lume a lui Dumnezeu și nu a satanei. Vă îndemn la ridicarea la luptă, la revoltă mondială pentru a ne elibera cu toții și a nimici acești dușmani, pentru că în acest moment suntem în legitimă apărare. Luați ghearele de pe Turcia, luați ghearele de pe România, luați ghearele de pe oamenii lui Dumnezeu. Avertisment pentru psihopații lumii. Dacă pentru voi este nevoie să moară oameni, și pentru noi este nevoie să pieriți voi.